Salutare! Așa cum poate ați văzut în articolele de pe electromobilitate, am ajuns la 60.000 de kilometri pe bordul ID3-ului meu, așa că este binevenit un test de capacitate, să vedem ce capacitate au mai rămas în bateria ID3-ului. Pentru acest test o să fac un parcurs ușor diferit față de testele anterioare, în sensul că nu o să mai merg pe A3 și voi merge pe A1 de la București la Pitești și înapoi. Am încărcat până la 100% și am resetat toți counterii și încărcarea la 100% am făcut-o în 2 pași și am încărcat până pe la aproape 90% lent acasă și până la 100% la o stație rapidă DC. Nu am vrut neapărat să încarc rapid bateria, doar că îmi doream să aibă o temperatură cât mai mare. Momentan e la 26 de grade, dar inițial a avut 28 de grade. Pentru că, după cum știți, capacitatea este influențată de temperatură, așa că am vrut să am o temperatură similară cu ce am avut în testele anterioare. Am ales varianta aceasta de traseu, însemnând să plec de acasă, să ajung pe centură și apoi pe autostrada 1, pentru că acesta nu este un test și de consum, este exclusiv un test de capacitate și atunci nu ne interesează decât să consumăm din baterie, dar într-un mod nu rapid, ci într-un mod foarte lent, astfel încât să nu generăm pierderi și să vedem câtă capacitate are bateria, pornind de la 100% și mergând cât se poate spre 0. Pe autostradă o să merg cu 100 la oră GPS și temperatura în interior la 21 de grade. Voi ajunge, să zicem, la 55% înainte să se termine autostrada până la Pitești. Voi întoarce înainte, pentru că vreau să fac drumul cât mai scurt și cât mai compact, astfel încât să mă întorc repede acasă. Pe ecran acum o să vă afișez un grafic cu toate celelalte teste făcute anterior și o să vedeți că capacitatea a scăzut, dar nu într-un mod alert. Cel mai mult am obținut 54,2 kWh, mergând până la 52,5 atunci când aveam vreo 52,6 atunci când aveam vreo 35.000 de kilometri. Așa că mă aștept acum să avem undeva în jurul valorii de 52 de kWh. După cum știți, bateriile pe litiu se degradează ceva mai mult în primul an și apoi din ce în ce mai lent ulterior. Așa cum apare graficul aici, trendul, sau extrapolând din datele anterioare, vedem că degradarea s-ar duce până la 160.000 de km, până undeva la 20%, la 160.000 de km fiind și momentul în care bateria iese din garanție. Atât că bateria se degradează, după cum știți, și așa cum este exploatată, dacă este încărcată rapid și foarte rapid, dacă este supraîncălzită, dacă este parcată cu 100% sau 0, atunci se degradează cel mai mult. În schimb, dacă avem grijă de baterie, o să avem bateriile astea înainte și o să țină mai mult decât o să țină caroseria mașinii, așa că de multe ori vă zic să nu vă îngrijorați cu privire la capacitatea bateriei. Conform aplicației Windy, se pare că vântul este cumva din lateral, deci nu ne-ar încurca, ba chiar ne-ar ajuta puțin. E bine să țineți cont de direcția vântului, pentru că aceasta poate influența destul de mult consumul. Se pare că am avut suficientă baterie să ajung până la Bascov chiar, deci până la capătul segmentului acesta de autostradă la București la Pitești. Am 54% baterie și am parcurs 141 de km și un consum de 17,3 kWh la 100 de km, ceea ce înseamnă că în mod normal cu 100% baterie aș putea să parcurg în jur de 300 de km, ceea ce e mulțumitor pentru mine. Probabil vă întrebați
cum este posibil ca bateria să se degradeze, dar totuși folosind mașina zi de zi să nu observăm nicio scădere a autonomiei, cel puțin comparativ cu atunci când era nouă. Și aici eu aș putea să vă dau două argumente destul de solide. Primul din ele fiind că odată ce folosim mașina din ce în ce mai mult, începem să o înțelegem foarte bine și să mergem ceva mai eficient. Deci, cu alte cuvinte, consumul va scădea puțin. Iar în al doilea rând, mai ales în cazul acestei mașini, update-urile de soft au adus o eficiență mai bună asupra softului, în linii mari, nu extrem de substanțiale, dar suficient cât să facă diferența, pentru că dacă ne gândim la ce capacitate am scos prima oară din baterie și ce energie am scos inițial din baterie și ce energie am scos la 35.000 de kilometri, am văzut că am pierdut aproape 2 kWh, asta înseamnă în procente vreo 4%, deci substanțial. Și cu toate acestea, eu personal n-am văzut nicio diferență la nivel de autonomie, dar e normal să nu fi văzut, pentru că am început să învăț mașina cât mai mult, să merg mult mai eficient și poate că cumva au compensat toate aceste lucruri și autonomia mea a rămas aceeași. Puteți și voi să faceți un astfel de test mașinilor voastre și să vă notați capacitatea bateriei. Nu v-aș recomanda neapărat să luați datele din card scanner, pentru că chiar dacă sunt foarte bune atunci când vrem să avem niște valori orientative, ele nu sunt suficient de precise ca să le putem lua de bune pentru a nota capacitatea din când în când. Mai ales că, după cum ați văzut și la începutul deplasării, aveam 53,7 kWh capacitatea bateriei și acum am 53,6. Deci nu poate fi vorba de o valoare extrem de stabilă și e doar o valoare calculată pe baza unor informații din soft. Dar ca să faceți și voi un astfel de test, este super simplu. Încărcați până la 100%. Încercați să faceți dintr-un singur drum, adică fără opriri și în niciun caz să lăsați mașina peste noapte, să consumați toată bateria până spre 0%. Dacă nu se poate 0, nu aveți suficientă încredere nici în baterie, nici în valorile afișate, încercați măcar un 5%. Și apoi, folosind consumul afișat în bord, să faceți calculul câtă energie ați consumat din baterie. E foarte important și asta am văzut-o de mai multe ori și este, din punctul meu de vedere, 100% greșit. Nu modificați distanța pe care o vedeți în bord, pentru că am văzut de multe ori, inclusiv la mari youtuberi de mașini electrice, că mereu alterează distanța, că Google Maps-ul a arătat 1 km în plus, 3 în minus. Nu faceți așa ceva, pentru că consumul afișat de mașină este raportat la câți kilometri au fost parcurși. Deci nu câți kilometri ar fi putut fi parcurși în teorie. Deci, cu alte cuvinte, nu modificați niciodată, ci pur și simplu luați distanța și consumul și raportați la câte procente ați consumat din baterie. Și atunci veți vedea capacitatea bateriei. Un mic update. Am ieșit de pe autostradă înapoi pe centură și acum mă îndrept spre casă. Am 15% baterie și ce e bine de menționat e că valorile din card scanner și cele din bord, cel puțin cu versiunea asta 3.0, văd că s-au aliniat și mereu au mers în tandem. A fost diferență de maxim 1% între ce vedeam eu în bord și ce era în card scanner afișat. Înainte vedeam și variații de 3%, ceea ce nu prea era chiar ok. Până acum am parcurs 248 de km cu un consum de 17,5 și mai am 15% baterie. În principiu, consumul a fost similar și la duș la întors, cu toate că la întors am avut mai mult vânt în față. S-a văzut și din zgomotul din habitaclu, pentru că se cunoștea vântul care era în afară. Și tot primesc o alertă că să iau o pauză. Da, adevărat că merg de 3 ore deja, aproape, 2 ore 45. Dar, sincer, e mult mai ușor de făcut testul așa decât cum îl făceam în trecut pe autostrada A3, pe acel segment de autostradă, pentru că
faci un dus întors și practic ai bifat aproape întreaga distanță posibilă ce o poate face mașina. Încă puțin și trage în linie să vedem ce valori obținem. Și am ajuns la final. Pe bord apar 7%, iar în card scanner 6% baterie. Am parcurs 277 km cu 17,1 kWh la 100 de km și acum haideți să vedem exact cu virgulă 277,1. În urma calculelor am văzut că în baterie ar mai fi în jur de 51 de kWh folosibili, utilizabili, de la 100% la 0 afișați pe bord. Dacă în trecut aveam la 160.000 de kilometri circa 26 la 100 degradare, extrapolând, după calculul acesta la 60.000 de kilometri ar fi undeva la 24% degradare la 160.000 de kilometri. Tot ce trebuie să facem este să așteptăm și să vedem ce valori mai obținem până la ieșirea din garanția bateriei și până data viitoare, numai bine, să ne auzim cu bine.